Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. După cum se poate vedea, revin cu modificări la curci. Curcanul bronzat pe care l-ați văzut în videoclipurile mele, am fost nevoit să-l sacrific din cauza greutății și am adus în gospodărie un nou curcan și o curcă tinerei. Curcanul are undeva la 5 luni jumate, ceva mai ușor, și sperăm că la primăvară să scoatem pui frumoși. Astea sunt curcile, diferite culori, și curcanul, care desigur mai are de crescut. E seară, este frig, dar păsările sunt, să zic așa, obișnuite cu frigul. Patru curci și un curcan. Sperăm să fie bine.